Bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Banii. Într-o economie deschisă, în care comerțul internațional joacă un rol esențial, serviciile vamale devin un punct cheie pentru dezvoltare. De la facilitarea exporturilor și importurilor până la combaterea contrabandei și colectarea veniturilor la buget, activitatea vamală influențează direct economia și mediul de afaceri. Sunt Natalia Țurca-Munteanu și astăzi discutăm despre cât de eficient funcționează sistemul vamal din Republica Moldova, ce presupune reforma vamală și ce schimbări ar trebui să simtă cetățenii și agenții economici în urma acestor transformări. Serviciul vamal este una dintre instituțiile cheie ale statului, iar cifrele arată cât de important este rolul său în economie. Doar în anul 2025, veniturile colectate la bugetul de stat administrate de serviciul vamal au depășit suma de 41 de miliarde de lei, în creștere cu circa 7% față de anul precedent. Această dinamică se menține și în anul curent. În primele 3 luni ale anului 2026, încasările gestionate de serviciul vamal au depășit 9,6 miliarde de lei. Ponderea cea mai mare în structura încasărilor o are taxa pe valoare adăugată la import, care generează aproximativ 2/3 din totalul veniturilor, urmată de accize și taxe vamale. În același timp, activitatea vamală nu înseamnă doar colectarea banilor, dar și gestionarea fluxurilor comerciale. De exemplu, într-o singură săptămână sunt perfectate peste 10.000 de declarații vamale și se înregistrează 10.000 de traversări ale mijloacelor de transport la frontieră. Aceste date arată presiunea constantă asupra sistemului și necesitatea unor procese rapide și eficiente. În acest context, reforma sistemului vamal digital din Republica Moldova este una imperativă și urgentă, iar actualizarea legislației vamale este necesară pentru aderarea la Uniunea Europeană, având ca scop alinierea la sistemul european de clasificare a mărfurilor. Astfel, urmează să fie actualizate codurile tarifare, ceea ce va asigura compatibilitatea cu nomenclatura Uniunii Europene și va contribui la simplificarea procedurilor vamale, facilitând comerțul. În același timp, este necesară menținerea unui control eficient pentru combaterea fraudelor și a contrabandei, fără a afecta fluxul legal de mărfuri. Pentru mediul de afaceri, un serviciu vamal mai rapid și mai predictibil înseamnă costuri mai mici și competitivitate mai mare. Pentru cetățeni, aceste schimbări ar trebui să se traducă în servicii mai simple, mai puțină birocrație și, indirect, în venituri mai stabile pentru bugetul public. Pentru a înțelege mai bine ce schimbări sunt în derulare și ce rezultate sunt așteptate, discutăm în continuare cu domnul Radu Vrabie, directorul Serviciului Vamal. Bună ziua și bine ați venit! Bună ziua! Mă bucur să revin în studioul Televiziunii Naționale și bine v-am găsit! Domnule Vrabie, cum ați descrie astăzi activitatea Serviciului Vamal, ce rol joacă acesta în economie și care sunt cele mai mari provocări cu care se confruntă Serviciul Vamal? Activitatea vamală este o activitate complexă, însă pe cât de complexă, pe atât de interesantă, pentru că în pofida imaginii, Serviciul Vamal acționează nu doar în punctele de trecere a frontierei, ci mai degrabă activitatea noastră este în interiorul țării, acolo unde avem un rol dublu. Primul rol este de a facilita comerț, de a face așa ca lanțul logistic comercial să fie cât mai scurt, cât mai rapid, în special vorbim de promovarea și stimularea exporturilor. Pe de altă parte, în cazul importurilor, să ajutăm ca aceste produse să ajungă cât mai repede la utilizatorii finali. În același timp, avem grijă de securitatea economică a țării. Este un proces continuu, deci lumea vamală, activitatea vamală este într-o evoluție permanentă, întotdeauna sunt cazuri, întotdeauna sunt situații care se schimbă, da? Vorbim aici și referitor la anumite crize, vorbim și la procesul nostru de integrare europeană, avem mai multe competențe, mai multe roluri care apar odată cu integrarea europeană și asta cumva ne face să fim permanent în priză, permanent în a învăța ceva nou și asta ar fi cumva provocarea de a fi permanent la timp cu toate modificările care au loc.
Pornind de la rolul important pe care l-ați menționat și provocările actuale, instituția tocmai trece printr-un proces amplu de reformă. Ce presupune această reformă și ce beneficii concrete aduce? Da, deci procesul de reformă, procesul de reorganizare are menirea de a răspunde anume la aceste provocări, în așa fel ca agenții economici, cetățenii să nu simt această schimbare pe interior. Deci pentru agentul economic este important ca să, odată contactat autoritatea vamală, ulterior să poată obține produsul cât mai repede. Deja cum scurtăm acest produs este ingineria interioară. Deci aici vorbim și de procesele legislative, dar și de modernizarea digitală. Deci noi anul trecut am digitalizat 8 decizii vamale, urmând ca până în iunie anul acesta să digitalizăm alte 10 decizii vamale, astfel că începând cu vara acestui an, noi vom avea toate deciziile vamale digitale, în format digital. Asta va fi pentru agentul economic o rapiditate plus cât mai puțină interacțiune umană, respectiv vor fi mai puțin loc de interpretări și mai mult bazat pe o decizie obiectivă. Totuși, experiența arată că orice proces de transformare, mai ales într-un context al schimbărilor care se produc, presiuni regionale, creșterea fluxurilor comerciale pe anumite lanțuri, vine și cu anumite dificultăți. Care sunt cele mai mari dificultăți în implementarea acestei reforme? Procesul de modernizare, într-adevăr, vine cu un cost. Și aici vorbim și de costul de resurse nemateriale și de costul resurselor materiale. Deci noi, digitalizarea serviciului vamal vine cu un preț mare, da? Deci câteva milioane, de 10 de milioane de euro pe care trebuie să le investim în următorii ani, însă credem că aceștia se vor răscumpăra în timp, în momentul în care agenții economici vor avea beneficii, pentru că serviciul vamal este pentru a facilita comerțul și acele investiții pe care le facem, ele vor fi cumva revăzute în beneficiul agenților economici și implicit beneficiul economiei naționale. Vorbind de partea nematerială, în primul rând vorbim de resursele umane, pentru că avem nevoie și de a delega anumite roluri noi, de a instrui persoanele. De exemplu, urmează să preluăm mișcarea mărfurilor accizabile, care este un domeniu nou, deci practic trebuie să creăm o subdiviziune de la zero, trebuie să instruim colegii noștri care vor veni în acest domeniu, trebuie să înțelegem care este contextul european, contextul internațional, experiența, problemele cu care s-au confruntat alte țări. Deci aici e cumva momentul că trebuie să, pe de o parte, să răspundem foarte rapid, în același timp și foarte calitativ. Și acesta este, știți, ca săritul în coardă, trebuie să prinzi foarte bine momentul, în așa fel ca nici publicul să nu simte că există o anumită restanță, pe de altă parte, deci modificările pe care le facem trebuie să fie rapide ca să răspundă la solicitările mediului de afaceri. Aderarea la sistemul european, ce beneficii concrete va aduce această aderare atât pentru economie cât și pentru antreprenori? Odată aderăm la piața Uniunii Europene, la spațiul unic vamal, practic va fi un soi de comerț intern, așa cum este în Europeană. Va fi treceri la frontiere din perspectivă vamală, probabil o perioadă va fi trecerea de frontieră din perspectivă personală, da? În frontieră va rămâne doar poliția de frontieră. Noi vom interveni doar acolo unde va fi nevoie de noi, dar iarăși țintit. Dar asta va însemna, în primul rând, reduceri de timp. Deci timpul în condițiile actuale este cumva aur, da? Deci pentru comerciant este foarte important. Fie că vorbim de, nu știu, domeniul automotive, unde se lucrează la momentul exact când trebuie să ajungă camionul la poarta fabricii, sau în domeniul exporturilor de produse perisabile, unde ca să ajungă pe raft la un lanț supermarket trebuie să ajungă într-o condiție foarte bună, da? Deci fructele, legumele. Deci dacă
odată cu aderarea la Uniunea Europeană, aceste probleme pe care noi acum le întâmpinăm, fiind în alt spațiu vamal, acest lucru se va ușura. Cu toate astea, eu cred că este foarte important ca agenții economici să știe de acele beneficii, simplificări pe care le are actualmente Republica Moldova, Serviciul Vamal. Vorbesc în special de programul de agent economic autorizat, AEO, care este recunoscut de către Uniunea Europeană. Ceea ce înseamnă că odată având un statut în Republica Moldova de AEO, asta înseamnă un proces complex de verificare a agentului economic, de un soi de audit vamal pe care îl facem noi. Odată având acest statut, beneficiez de recunoaștere și în Uniunea Europeană. Asta înseamnă mai puțin timp la frontieră, asta înseamnă mai puține controle din partea autorității vamale, asta înseamnă o credibilitate în fața partenerilor din Uniunea Europeană. Mai mult ca atât, pe programul de AEO lucrăm împreună cu ANSA pentru a extinde beneficiile pe care le avem, care le are programul AEO și în domeniul sanitar-veterinar, deci cei care lucrează cu acest domeniu să beneficieze de beneficiile AEO și din perspectiva colegilor de la ANSA și ne dorim să extindem acest pachet și cu alte instituții în momentul în care vom putea să ajungem la momentul în care să satisfacă și cerințele pe care le au alte instituții. În același timp mai există și alte elemente de simplificare, cum ar fi exportator autorizat în piețele IEFTA, cum există garanțiile pe care le pot depune agenții economici pentru a nu face plata la momentul importului, dar pentru a eșalona plata. Deci aceste instrumente, ele există. Ele ajută antreprenorii aici, acum. Și dacă vorbim de procentaj la export, 98% din exporturi se fac pe coridorul verde. Asta înseamnă că noi foarte rapid le dăm voie să plece din Republica Moldova, să-și facă exportul cât mai rapid. Asta înseamnă un rezultat foarte bun. La partea de importuri este procentajul mai mic, 80%, pentru că, până la urmă, ca autoritatea statului trebuie să verificăm și ce intră pe piața Republicii Moldova. Asta înseamnă și lucru cu alte autorități, cu ANSA în cazul în care este un produs perisabil, cu Inspectoratul de Supraveghere a Produselor Non-Alimentare, deci aici este o procedură mai complicată, însă în același timp lucrăm la perfecționarea analizei noastre de risc și noi deja reducem încet procentajul de control fizic, bazându-ne mai mult pe inteligența, deci informațiile pe care le avem prioritar. Pentru a înțelege mai bine cum percep cetățenii și agenții economici activitatea serviciului vamal, am realizat un scurt sondaj. Să urmărim opiniile. A fost scurt, repede și nică n-a hotărât. O leacă complicată situația. Trebuie să ia ca să mă duc să îndeplinesc un blanc. Că înainte pe eu comandă undeva pe un site și vine și dar acum au pus taxe de careva, nu știu care. Și trebuie să te adresez la broker, trebuie să te adresez pentru 3 capici. Mă duc să îndeplinez, dar ce să fac? Am încotro? Apoi online să fac, Trebuie ori pe două modalități, ori prin broker, ori prin singur să faci online. Și cred că să mă să fac online. Очень сложно, непонятно, никто тебе не хочет помочь и просят заплатить брокеру за то, что это очень неудобно. Непонятное нововведение и непонятное усложнение всей ситуации. Это все на самом деле должно быть очень просто, если люди занимаются этим. А так обычному человеку это очень сложно сделать. Я думаю, что пойду домой, отдохну и как-нибудь попробую еще раз вечером. Дигитализация – это хорошее нововведение, но конкретно это не очень работает, так скажем. Нужно что-то решать на каком-то государственном уровне, но просто смешанные чувства, скажем так, после этого остались. По отправке посылок у меня проблем нету. То есть я вот сейчас иду отправлять посылку, у меня все принимается, все отправляется. А вот с получением посылок у нас в Молдове очень тяжело. Таможня хочет очень много денег за это забирать. Многие посылки на физическое лицо, которое даже получаешь, до 150 евро, хочет оформлять как на фирму, как будто это
коммерческая партия и нужно платить налоги, плюс оплата брокера. То есть ты можешь заказать посылку на $10 стоимость, по идее ты ничего не должен платить. Они говорят, что это коммерческая партия. Если там, допустим, 5 штучек чего-то для себя ты подберешь, для семьи что-то, они говорят, это коммерческая партия, оформляйте на фирму, ты должен заплатить 800 лей брокеру только за переоформление плюс налоги. Это больше, чем вся посылка целиком стоит. Это невыгодно получается. Таможня сказала, что нужно заплатить налоги. Хорошо, но дайте это заполнить самому человеку, ясно, понятно, без того, чтобы платить большие деньги брокеру. Зачем это? Bine, tot rapid. M-a întrebat, mi-a cerut dovada de plată, tot în regulă, rapid. N-am avut probleme. Ar fi bine să fie digitalizat, să fie totul ca în Europa. Eu cred că asta e o chestie bună pentru Moldova. Ar fi, da, online, toată lumea, cu un click faci rapid orice chestie. Eu sunt pentru asta. Domnule Vrabie, acestea sunt opiniile cetățenilor. Cum le comentați și dacă reflectă problemele reale ale sistemului? Într-adevăr, noi am sesizat faptul că la trimiterile poștale există o anumită dificultate. De aceea, în momentul actual, suntem în procesul de dezvoltare a unei platforme noi de comerț electronic, e-commerce. Deci chiar pe data de 8 mai avem prima ședință de prezentare cu agenții economici, cu operatorii poștali, atât deschiși concurență cât și operatorul universal. Platforma nouă, deci odată cu platforma nouă, procesul va fi mult mai ușor. Deci și procesul nostru intern de procesare a lucrurilor, atât și experiența cetățenilor și agenților economici, noi ne planificăm ca în această toamnă el să fie funcțional. În același timp, trebuie să aduc o anumită claritate. Deci și în momentul actual există procedură simplificată în care cetățeanul poate să-și declară singur trimiterea poștală fără intervenția brokerilor. Deci există declarație simplificată H6 pe care ei pot să facă această procedură. Unul dintre cei intervievați a menționat că va face acest lucru singur, online, ceea ce este bine. Însă, totodată, trebuie să vedem dacă acest mesaj nu a ajuns la cetățeni. Vom mai face sesiuni de informare sau video explicative pentru ca persoanele care fac asemenea activități comerciale să poată să cunoască. Aici, iarăși, trebuie să facem și o distincție între coletele primite pentru uz personal și coletele folosite în comerț. Pentru că, într-adevăr, în momentul în care există într-un colet mai multe unități de același fel, de aceeași culoare, care sunt susceptibile de utilizarea lor ulterior în comerț, atunci intervine elementul de analiză de risc și trebuie să verificăm aceste tranzacții. Ele sunt legate și de persoanele, și de deci, cât de des oamenii comandă aceste unități, pentru că, până la urmă, noi trebuie să asigurăm acea siguranță economică și să nu intrăm în faptul că anumite persoane utilizează activitatea comercială fără a plăti taxele, fiind de altfel fiind cumva favorizați față de ceilalți agenți economici care plătesc toate taxele. Pentru că, până la urmă, taxele nu sunt ceva care rămâne la serviciul vamal, ele merg la bugetul de stat, asta înseamnă investiția statului în salarii, în pensii, în drumuri, în mediul înconjurător. De aceea cred că trebuie să fim foarte corecți și responsabili față de noi și față de societate și față de viitorul pe care trebuie să-l oferim acestei țări. Reforma serviciului vamal include și anumite politici de integritate. Care sunt măsurile care sunt întreprinse pentru a crește transparența în acest domeniu și pentru a preveni practicile de corupție? Da, la finalul lunii martie am semnat primul plan anticorupție dedicat serviciului vamal. Este un mix de prevenire și luptă împotriva corupției și plus transparentizare. Deci ne propunem să fim
cât mai deschiși, cât mai transparenți, chiar și în momentul actual, toată informația pe care noi o procesăm, o avem și care este posibil legal de a o pune la dispoziția publicului, o facem. Deci vorbim și de măsuri de prevenție împotriva corupției. Sunt măsuri de, nu știu, utilizarea camerelor de corp la funcționarii vamale. Sunt procesul de digitalizare. Procesul de digitalizare va aduce în sine reducerea percepției corupției, pentru că vor fi mult mai puțin implicați, deci se va rupe legătura deci persoana cu persoană, între un broker sau agent economic cu funcționarul vamal, se vor lucra prin platforme. Dar în același timp avem și măsuri de luptă împotriva corupției, pentru că este un fenomen care persistă în societatea noastră și iarăși utilizez această posibilitate să îndemn agenții economici, persoanele fizice, dacă cunosc un caz, un abuz sau un caz care cumva induce la faptul că de la ei se cer bani, să utilizeze linia anticorupție pe care există la serviciu vamal, alte platforme de informare sau altor colegi din alte instituții care luptă cu fenomenul corupției pentru a sesiza aceste lucruri. Este în interesul nostru tuturor ca să luptăm cu acest fenomen și să arătăm transparentizare din ambele părți, atât din partea autorităților Republicii Moldova, cât și din partea agenților economici. Pentru corupția, de regulă, este o ecuație cu doi actori. În contextul regional actual, marcat de schimbări în fluxurile comerciale și provocările logistice care există, rolul serviciului vamal devine tot mai important și din perspectivă strategică. Cât de importantă este contribuția serviciului vamal pentru a asigura securitatea economică și națională? Într-adevăr, avem un context regional fluctuant și cel mai important pentru Republica Moldova avem din nefericire un război alături de noi. Evident că experiențele altor războaie arată că prezența unui război aduce cu el și alte elemente, cum ar fi potențial de trafic de arme, potențial de trafic de substanțe interzise. Republica Moldova este cumva în prima linie, fiind prima frontieră dintre Ucraina și Uniunea Europeană, pe zona noastră. De aceea, pentru noi, deci, rolul serviciului vamal este unul foarte important și noi ne dorim foarte mult să creștem eficiența noastră, lucrăm împreună cu autoritățile Republicii Moldova, legii la Ministerul Finanțelor, Poliție de Frontieră, pentru a ne mări capacitățile, în special în zona de, și tot vine analiza de risc, pentru că cât mai mult suntem capacitați la schimbul de informații, la elementele susceptibile pe care noi le putem rezolva din perspectivă IT, asta înseamnă mai puțin intervenții, control fizic amănunțit și de a nu face ca cetățeanul sau agenții economici să simtă trecerea frontierei. Totodată, trebuie să ne asigurăm că nu avem cazuri care ar putea atenta la siguranța cetățenilor. De aceea, de regulă, când intervenim cu un control amănunțit, intervenim în baza unor informații și atunci, chiar dacă înțelegem un anumit disconfort care îl pot avea cetățenii care sunt într-un autocar sau într-un transport în comun, trebuie să înțeleagă că este, în primul rând, pentru siguranța noastră tuturor. În încheiere, ce mesaj aveți pentru cetățeni și pentru antreprenori, dacă și cum aceștia ar putea contribui la un proces vamal mai rapid și mai eficient? Noi vrem ca să fim un partener pentru agenții economici, nu un organ de control, dar un partener care să poată pune în valoare acel business care acționează legal, businessul legitim, ca ei să aibă cât mai puțină bătaie de cap cu autoritățile statului, dar să fie ajutați și să intervenim doar acolo unde sunt cei care încearcă să practice o altă activitate decât comercial legitimă. Suntem deschiși să ajutăm și persoanele și agenții economici care nu cunosc anumite aspecte. Vrem să fim predictibili și vrem să fim corecți.
Domnule Vrabie, noi vă mulțumim pentru prezența în studioul nostru și pentru informațiile oferite. Vă mulțumesc și eu. Un sistem vamal eficient înseamnă nu doar venituri mai mari la buget, dar și o economie mai competitivă și mai atractivă pentru investiții. Reforma vamală este fără îndoială un pas necesar, dar succesul ei va depinde de modul în care schimbările vor fi resimțite în practică de cetățeni și mediul de afaceri. Atunci când procedurile devin mai simple, mai rapide și mai transparente, beneficiile se reflectă în întreaga economie. Ne revedem vinerea viitoare la aceeași oră. O săptămână cât mai bună vă doresc!